După 1990, recuperarea proprietăților s-a dovedit pentru mulți o luptă imposibil de dus în fața samsarilor imobiliari. O altă proprietate a familiei Miclescu a scăpat de naționalizarea din 1950, dar a fost confiscată de comuniști peste un deceniu. Casa în stil neo-românesc de pe bulevardul Chiselev a ajuns azi o ruină. Un impresar din lumea fotbalului, Sică Pușcoci, a cumpărat în anii 90 drepturile litigioase cu doar 10% din valoarea de atunci a casei, iar acum o lasă să se dărâme ca să rămână cu un teren de peste 5.000 de metri pătrați în cea mai scumpă zonă a capitalei. Și ne-a dat $300.000 ca să vindem drepturile. Și ne-am vândut. Ne-a arătat, ne-a spus că trebuie să dea $100.000 domnului Hrebenciuc. Și ca să ne dovedească asta, ne-a invitat la un restaurant lângă aeroportul Vănasa. Ne-a arătat geanta cu $100.000 de dolari și la un moment dat domnul Hrebenciuc a intrat în capul celălalt de unde stăteam noi, ăsta s-a sculat cu servieta, s-a dus la el și a dat servieta. Dacă pentru asta a fost sau pentru altceva, nu știu. Dar în orice caz, el a câștigat casa. Casa Miclescu de pe bulevardul Chiselev. Vă amintiți să fi intermediat o astfel de vânzare în anul 92? Eu? Nu, eram la Bacău, nici nu eram aici. După 1990, doar cei cu bani și cu resurse infinite de răbdare și tenacitate și-au recuperat casele, după procese lungi și costisitoare. Astăzi, legea retrocedărilor prevede restituirea în natură sau în bani a proprietăților confiscate abuziv. Dreptate nu s-a făcut nici după 25 de ani de la prăbușirea comunismului, iar procesele pot dura 10 de ani. Cu toate acestea, cei care au suferit și au fost furați nu au renunțat la ceea ce li se cuvine. Aveam amintiri frumoase și mi-era drag, altora pentru memoria familiei și ca revanșă împotriva comunismului, să le arăt că totuși suntem mai capabili și mai buni.